De ce n-ai scăpat de Helicobacter? Pentru că n-ai fost într-un loc unde să ți se vadă toate analizele. Pentru că Helicobacter vine la pachet cu multe alte bacterii. Dar până acolo vreau să-ți arăt ce face Helicobacterul. Îți apasă stomacul, timp în care îți apasă și vezica, adică îți inflamează tot corpul. Helicobacterul vine la pachet cu alte bacterii. Dacă vrei să scapi de Helicobacter, trebuie să scapi și de celelalte bacterii. Acest lucru este posibil doar dacă te duci într-o clinică de medicină integrativă, unde se iau în considerare efectiv sute de bacterii, sute de paraziți, sute de viruși. Ne concentrăm pe Helicobacter pylori, odată ce îl identificăm, cu remedii naturale, cu biotehnologie, cu medicină prin frecvențe, dar vrem să mergem și înspre celelalte microorganisme care au luat naștere și atunci doctorii noștri iau toată imunitatea să elimine frumos toate celelalte bacterii, să ajute sistemul imunitar și în cele de urmă o să scap de balonare, o să scap de mersul la toaletă de mai multe ori pe timp de noapte, o să te poți odihni, nu o să mai ai așa multe gaze și o să te simți din nou om. Clinica de medicină integrativă te poate scăpa din această situație. Ne vedem acolo!